Bună dimineața! Astăzi, pentru că eram rezervă, ce înseamnă rezervă? Că stai la dispoziția garajului. Am primit un tur în 61. Deci astăzi, joi fiind, lucrez pe 61. Până la ora 15:40. Dar ce am constatat? Am constatat că pe militari nu s-a schimbat nimic. Aceeași aglomerație de nedescris. Chiar nu se găsește nimeni mai deștept așa să găsească o soluție. Am lucrat de 3 luni, lucrez pe Giulești, Crângaș, Eroilor. Foarte frumos se lucrează pe acolo, liber. Aici, pe militari, e nenorocire la ieșirea asta din București. Nici nu știu cu cine să vorbesc, nu știu unde să scriu. Chiar nu se dorește. Nu se dorește. Să aveți o zi frumoasă, sănătate și numai bine.